Rapid intră într-o nouă eră. Dan Șucu, noul acționar din Giulești. Surprize, surprize la Națională. Iordănescu a chemat 2 jucători de la Șepși. Bună seara și bun găsit la sport. Surprize mari la Națională. Iordănescu a convocat 2 jucători de la câștigătora cupei Șepși. FCSB a pierdut titlul, însă de cei mai mulți fotbaliști la Națională. Ștefănescu și Păun sunt jucătorii de la Șepși pe care Iordănescu i-a chemat în premieră la Națională. De la FCSB, noul selecționer a convocat 5 jucători: Târnovanu, Cristea, Olaru, Tănase și Octavian Popescu. CFR și Craiova dau câte 3 fotbaliști: Manea, Camora, Burcă, Bancu, Crețu și Ivan. De la Rapid și Farul, Iordănescu i-a chemat pe portarii Moldovan și Ioani. În total sunt 30 de fotbaliști la Națională pentru meciurile din Nations League. Stanciu și Man sunt marile absențe. România este în grupă cu Muntenegru, Bosnia și Finlanda. Și în iunie joacă 2 meciuri acasă, ambele în Giulești. Eu vă garantez că avem o generație talentată și cu potențial. Dar e nevoie de unitate, de muncă și adevărat și de puțină șansă. De ajutorul Dumnezeu să începem cu niște rezultate pozitive. Rapid a dat lovitura. Unul dintre cei mai bogați români vine în Giulești să aducă titlul după 20 de ani. Omul de afaceri Dan Șucu este noul acționar al Rapidului. Copiii lui Dan Șucu l-au atras spre fotbal pe omul de afaceri de la Imperiul Leilor. Rapidul va trebui să redevină o echipă care va lupta pentru câștigarea campionatului. Cum vi se pare atmosfera de pe stadion? Grozav. Absolut superb. Iar copiii mei sunt extaziați. Miercuri, Dan Șucu va fi prezentat oficial în Giulești. Rapid trebuie să fie o echipă care să nu stea niciodată cu mâna întinsă către vreun politician sau către un factor politic. Visul lui Șucu e ca Rapid să facă din nou performanță în Europa. Mie îmi place fotbalul din Premier League. Îmi place foarte mult încrâncenarea cu care se joacă acolo. Mi se pare o civilizație la care trebuie și noi să accedem. Noul acționar al Rapidului va construi o școală de fotbal și o academie chiar lângă ProRapid, baza de care s-a ales praful. Sunt cel puțin 12 baze care sunt aici în zonă, care sunt pur și simplu părăsite. Ele sunt părăsite în timp ce copiii noștri rămân în fața calculatoarelor, le crește fundulețul acolo și nu pot să facă sport, că n-au unde. Dinamoviștii se mobilizează pentru o nouă minune. Au nevoie de o victorie cu 3-0 în fața lui Cluj ca să nu retrogradeze pentru prima dată în istorie. 13 ani au trecut de la minunea de la Liberec, când Dinamo a revenit de la 0-3 și s-a calificat. Acum Dinamo joacă returul cu Cluj după 0-2 în primul meci. Dinamoviștii au cumpărat deja 5.000 de bilete și vor să joace barajul cu casa închisă. După meci, stadionul lui Dinamo va fi demolat. O să vadă ce atmosferă va fi aici duminică seară. Va fi o partidă fierbintă. Sunt convins că stage cu o echipă de pe locul 3 din Liga a doua. Dinamo nu ajungea la retrogradare dacă avea un Cătălin Hâldan în momentul de față. Așadar, câine până la moarte. Și dincolo de ea. Nici o surpriză la alegerile de la Ligă. Gino Iorgulescu a fost votat în unanimitate pentru al 3-lea mandat. Președintele reales vrea mai puține echipe în Liga 1. Șef la Ligă din 2013, Iorgulescu va fi președinte și în următorii 5 ani. Ca și Burleanu la Federație, Iorgulescu n-a avut contracandidat și a fost votat în unanimitate. Domnul Burleanu mi-a dat un mesaj dimineață și mi-a urat succes și m-a și felicitat. Din momentul în care am căzut de acord cu VAR-ul, suntem în relații foarte bune. Faptul că sunt unici candidați și domnul Burleanu și domnul Iorgulescu, cu siguranță că nu e un lucru pe care trebuie să îi le reproșăm rol. Șeful ligii vrea să știe dacă nou promovatele Petrolul și Hermannstadt au bani ca să reziste în prima ligă. Lui Gino i-ar părea rău să retrogradeze Dinamo. Liga 1 nu se va mări ca să scape Dinamo. Din contră. În Liga 1 ar trebui să fie un număr mai mic de echipe. Cu gol în secunda 22, așa s-a terminat play-off-ul. Voluntarii a câștigat la Pitești și a terminat pe 4, cel mai bun loc din istoria clubului. Singurul gol de la Pitești a fost marcat de Vadim Rață în secunda 22. Ciobotariu rămâne la voluntar chiar dacă a pierdut finala Cupei României. Singurul regret al meu este pierderea trofeului Cupa României, care este clar că ne-a lăsat așa o rană în piept. Argeșul a terminat pe ultimul loc în play-off cu o singură victorie în 10 meciuri. Piteștenii caută fotbaliști și au o listă cu peste 100 de jucători. Play-off-ul ne-a arătat că trebuie să aducem jucători, da? Pentru că sunt sigur că la anul va fi un an mult mai greu decât a fost anul ăsta. Dani Coman a promovat-o pe Hermannstadt și într-o săptămână va decide dacă rămâne la Sibiu sau merge la CFR Cluj. Într-o zi o să mă întorc la Rapid, anunță fostul portar din Giulești.
Dani Coman a promovat cu Hermannstadt și e dorit de campioana CFR. Am avut discuții cu patronii de la Hermannstadt, am avut discuții și cu CFR Cluj. La Rapid visați să ajungeți într-o zi? Cândva mă voi întoarce acasă. Dar atunci când mă voi întoarce, vreau să mă lupt pentru câștigarea campionatului și să-l câștig. Coman a copilărit cu Mutu și vrea să-l mai prindă la Rapid când va reveni în Giulești. În afara faptului că a fost un mare jucător, eu sunt ferm convins că va ajunge și un mare antrenor. Coman își spune povestea la ora exactă, emisiune care e în fiecare dimineață de la 9:30 la Pro Arena. Coman s-a apucat de fotbal ca să-și ia o casă. Primul lucru pe care l-am făcut atunci când am câștigat bani, mi-am cumpărat o garsonieră, că era mai ieftină, o garsonieră la parter. Al doilea lucru pe care l-am făcut după ce mi-am cumpărat garsoniera a fost să îi fac o casă bunicii mele, care ne-a crescut și pe mine și pe sora mea. FCSB va fi cap de serie în Conference League, dar nu-i va fi ușor să ajungă în grupe. FCSB poate da peste Fiorentina sau Anderlecht. Prima câștigătoare a trofeului se decide mâine la Pro Arena și pe Voio. Kovac va arbitra finala dintre Roma și Feyenoord. E scandal înaintea finalei. Doi fani ai lui Feyenoord au urinat pe autocarul Romei. Mourinho a fost condus de suporterii Romei spre Tirana, unde se va juca finala Conference League. Italienii și olandezii au primit câte 4.000 de bilete, dar în capitala Albaniei vor fi 100.000 de suporteri. Tătărușanu a petrecut lângă domul din Milano pentru titlul cucerit în Italia. A fost sărbătoare și la Manchester, unde Guardiola a fost sufletul petrecerii la titlu. Ibrahimovic a dat startul petrecerii pentru Milan încă din vestiar. Milano non è Milan. Italia è Milan! Tătărușanu și Ibrahimovic au sărbătorit toată noaptea după titlul cucerit de Milan după o pauză de 11 ani. A fost paradă și în Anglia. City a defilat cu trofeul obținut în ultima etapă în fața lui Liverpool. Guardiola și-a aprins rabucul după 4 titluri cucerite în 6 ani și a anunțat că va fi primul și la dans. I'm the best dancer of my staff. We will do it tonight. Florinel Coman și-a cerut iubita de soție după ce a ratat titlul cu FCSB. Coman și iubita lui Ioana s-au logodit la castelul Cantacuzino din Bușteni. Becali a anunțat că iubita fotbalistului este însărcinată. Coman și Ioana sunt împreună din 2017, anul în care fotbalistul s-a transferat de la Viitorul la FCSB. Barajul din Germania s-a încheiat dramatic. Dinamo vrea să repete scenariul de la nemți și la barajul cu Cluj. A fost sărbătoare la Hamburg după ce echipa locală a câștigat în tur la Berlin. Hertha a întors soarta barajului, a câștigat cu 2-0 la Hamburg și a scăpat de retrogradare. Fanii și jucătorii lui Hamburg au plâns la final. De 4 ani încearcă să promoveze. Moroșanu îl aduce în ring pe rivalul său de viață. Nu va lupta cu el. Moroșanu organizează la Buzău prima gală după 14 ani. Moroșanu l-a convins pe Chemaio să revină în ring. Chemaio e omul pe care Moroșanu l-a învins de 2 ori. La Buzău va fi reeditarea bătăliei de la podul înalt dintre moldoveni și turci. În ring vor mai urca Rembo și Bogdan Stoica. Va fi nebunie, se va lupta Freddy Chemaio, rivalul meu de viață, va veni în Buzău, se va lupta cu Sebastian Cosmâncă, un român neînvins din 2017. Înainte de gală, Moroșanu va face turul liceelor din Buzău. Vom susține și o campanie anti-bullying. Eu însumi am fost victima bullying-ului în tinerețe și vreau să transmit copiilor că prin sport putem să depășim aceste probleme. Un român a scris istorie la volei și a cucerit Liga Campionilor cu o echipă din Polonia. Crețu a fost campion cu Dinamo ca jucător. De peste 20 de ani s-a mutat la Viena, iar în acest an a dat lovitura cu o echipă din Polonia. El a câștigat Liga Campionilor la volei. Au fost peste 50 de români în sală. Mi-au purtat tricouri cu numele meu, constanțeni de-ai mei. Pentru antrenorul român a fost o noapte ca în povești după ce a cucerit Liga Campionilor. Cred că n-a existat o persoană din tot clubul care să meargă la culcare. Campioana mondială de la Kempo le ajută pe românce să se mențină în formă cu programul ei de fitness marcă înregistrată. Fata vrea să îmbătrânească în sala de sport. Alina face Kempo de 24 de ani și a impresionat la mondialul din Tunisia, de unde s-a